acolo. Unde se ascunde? Toți ceilalți sunt deja aici. Cred că știu unde să găsesc sfaturi despre cum să prinzi un unicorn. Bine. Unde este? Da, aici. Și așa este. Înțeleg. Cred că știu ce să fac. Pentru a prinde un unicorn trebuie să faci o capcană. Am făcut-o. Acum trebuie doar să o pun. Una, două și încă una. Asta este. Acum trebuie doar să aștept. Ce sunt aceste baloane ciudate răspândite în toată casa? Ciudat! Sam! De ce ai... Vino aici, chiar acum! Am nevoie de explicație! Cum să-ți spun, Sue? Poți măcar să încerci! Ei bine, trebuia să aibă loc o întâlnire, dar unicornul a dispărut. Dar pentru ce sunt toate aceste baloane? Sue, astea nu sunt doar baloane, sunt capcane pentru unicorn, nu pentru tine. Oh, Sammy, nu ai citit până la final, ca de obicei. Pe lângă capcane ai nevoie și de ceva momeală. Vino, o să-ți arăt. Bună, prieteni! Am pregătit un proiect de artizanat incredibil pentru voi. O să fie cel mai mare slime din istoria canalului nostru. Aceste baloane conțin cea mai importantă bază a oricărui slime, lipici normal. Deci, să începem cu asta. Bac! Și... Wow! Așa de mult lipici! Și așa colorat! Vă place această nuanță? Așa, până la ultima picătură. Acum e timpul pentru capcanele lui Sam. Unde-mi sunt farfecele? Și... Pac! Dă-ne comorile tale, balonule! Oh, aceste mici stele albastre sunt așa drăguțe! Au ieșit toate! Acum trebuie să le amestec! Trebuie să le amestec foarte bine pentru a mă asigura că stelele sunt distribuite egal în lipici. Oh, privește! Albastrul și rozul arată așa drăguț împreună! Superb! Știam că fac aceste capcane cu un motiv. Da, Sammy, capcanele tale sunt uimitoare. Bine, e timpul pentru altă culoare. Și... pac! Să scoatem tot afară. Hei, e mult mai amuzant așa decât să storci lipiciul dintr-o sticlă. Ce părere aveți? Și gata! A ieșit tot și din asta. E timpul să amestecăm. Wow! Aceste culori se amestecă așa frumos și formează această culoare violet uimitoare. E pur și simplu hipnotizant. Oh, și toate acele mici stele drăguțe. Îmi place la nebunie. Wow! Arată exact ca un cer înstelat. Da, Sammy, dar e timpul să adăugăm următorul ingredient. Pac! Grozav! Să dăm la o parte bucățile de balon. Iar acum vom pune mai multă culoare. Și... pac! Culoarea asta albă! Oh! Arată aproape ca laptele, nu-i așa? Va da mixului nostru o nuanță diferită. Și încă una dintre capcanele lui Sam. Să o tăiem. Și să turnăm conținutul în mixul nostru. Oh, e ceva foarte drăguț! Wow! Acest clipici e uimitor! Să amestecăm totul! Abia aștept să văd rezultatul final! Cred că se naște o nouă galaxie! Nu, seamănă mai mult cu un ocean magic! Sue, uite o altă capcană, dar nu mi-amintesc ce e în ea. Oh, mersi, Sammy! Așa, să vedem! Și... pac! Ce sunt astea? Oh, astea sunt niște minunate mărgele colorate, în stil unicorn. Și încă o capcană. Ce e aici? Oh, acestea sunt niște perle minunate pentru oceanul nostru. Uite ce drăguțe sunt! Să le amestecăm, încet și cu grijă. Și ultimul ingredient pe care l-am preparat eu.
A fost exploziv! Acesta a zburat. Hai să adăugăm papagalul în mix. Pac! Și amestecăm din nou. 1 și 2 și 3. Wow! Acest slime e grozav! Dar nu e prea lichid? Ești atent ca de obicei, Sammy. E lichid pentru că nu am adăugat încă boraxul. Vom face asta acum. Oh! Ce-a stropit! Dar e ok. Mare parte a ajuns în bol. Iar eu voi turna restul până la ultima picătură. Așa. Acum putem începe să amestecăm slime-ul. Oh, uite, se formează. Slime-ul nostru devine mai gros. Nu prea mai pot folosi lingura, așa că voi continua cu mâinile. Oh, nu am frământat niciodată un slime așa mare. Wow! Uite! Oh, uimitor! Cool! E așa maleabil! E pe toate degetele mele, dar nu-mi pasă. Gata! L-am scos pe tot. Asta mi-amintește de frământarea pâinii. Voi, prieteni, ați făcut pâine până acum? Și iată slime-ul nostru! E uriaș! Și foarte frumos! Ca o jucărie antistres gigantică! M-aș juca toată ziua cu el! Sunt așa multe texturi diferite în el! Oh, și se întinde așa de bine! Și înapoi! Ok! Iar acum vom face ceva amuzant! Ta-da! Asta e o adevărată momeală pentru unicorn! Wow, ce slime tare! Nu am mai văzut unul așa mare până acum! Mai faci unul? Ei bine, hai să încercăm, Sammy! Adu toate ingredientele! Sammy, când vin ingredientele alea? E un proces creativ. Îmi ia mai mult timp decât ar părea la prima vedere, dar termin curând. Bine, putem începe! Și primul ingredient! Să-l turnăm pe tot până la ultima picătură! Acum e timpul tău! Bip! Tăiem puțin! Și iese! Oh, ce galben! Arată precum o lămâie sau nu? Ei bine, nu contează, e cool, nu-i așa? E timpul să amestecăm! Și 1 și 2, gata! Cumva faci o omletă acolo? Nu un slime? Ce omletă, Sammy? E conform rețetei tale! Tai și torn! Iar acum acest balon! Ce e înăuntru? Oh! Grozav! Să scoatem și restul. Așa, și încă unul. Pac! A ieșit! Oh, sunt așa colorate, ca niște pietre prețioase! Iar acum să amestecăm. Altfel se vor distribui inegal și vor fi prea multe elemente într-o bucată, iar cealaltă va fi goală. Uite, Siu, ia următorul ingredient. Merg să aduc și restul. Bine, acum vom vedea ce e în acest balon. Îl voi tăia. Și curge! Priviți această culoare albastră! Așa mult lipici albastru! Ei bine, da, așa e, facem un slime uriaș până la urmă. Și cred că asta e. Da! Știți ce se întâmplă când amestecați culoarea galbenă cu cea albastră? Așa este, verde! Obținem o nuanță așa cool! Văd că am ajuns chiar la timp. Și 1, și 2, și 3. Așa, și cel galben. Oh, sunt așa multe! Mă întreb ce e înăuntru. Pac! Și încă unul. Pac! Cool! Siu, ce-a fost pacul acela? Am plecat de aici. Sammy, e un proces creativ. Și ultimul.
Astea numesc eu artificii. Sunt așa multe lucruri drăguțe aici. Trebuie să le amestec bine. Amestec, amestec. Uite, încă un ingredient, dar nu sparge nimic bine. Și ăsta e ultimul. Sammy s-a descurcat bine, iar noi continuăm, prieteni. Aici avem... Oh, arată exact ca bomboanele, nu-i așa? Și următorul... Oh, e pudră? Mă întreb dacă Sam a pus magie de unicorn aici. Să amestecăm. Iese grozav. Iată și cea mai strălucitoare stea. Mă întreb ce-i aici? Jucării? Pac! Oh, nu, aproape toate au ratat bolul. Ei bine, e în regulă, le vom aduna. Nu-i așa că le-ați recunoscut? Lui Sam îi plac foarte mult. Să le amestecăm în slime-ul nostru. Primul arată precum oceanul. Iar acesta? Da, e timpul să punem boraxul. Hei, hei, hei! Și tai! Wow, ce mai fântână! Voi începe cu lingura. Și 1, și 2... Nu, e mai bine să amestec un slime așa mare cu mâinile. Nu arată așa bine, dar trebuie să se întărească curând. Îl frământ bine. Da! Uite! Devine mai gros! O să fie un slime grozav! Gata! E timpul să ne jucăm! Wow! E uimitor! Pot să-mi scufund mâna în el! Și e așa elastic! Poți vedea ce e înăuntru! Așa multe elemente diferite! E un slime grozav! Sunt mulțumită! Să întindem! Și apoi aducem înapoi! Cool! V-ați jucat vreodată cu un slime așa mare? E chiar uriaș! Abia încape pe masă! Ta-da! Wow, ce slime uriaș! Cred că poți face un cuvânt mai mare din el. Să încercăm, Sammy! Prieteni, abonați-vă la canalul nostru! Și spuneți-le prietenilor voștri despre canalul nostru. Noi am plecat să prindem unicornul. Stai! Ai uitat momeala! Oh, slime-ul ăsta! Pa, pa, prieteni!